face salvarea? Cum face salvarea? N-am mai zi o dată. Cum face salvarea? O auzi? Cum face salvarea, Ștefan? Unde-s dinții tăi? Acolo-s dinții tăi. Și ochii? Unde-s ochii? Ochii tăi unde-s? Da, mă, că mânuți aici. Limba? Ia scoate limba. Și ochii? Ochii? Ăia-s ochii. Nasul? Nasul? Pe unde curg mucii lui Ștefan? Pe unde curg mucii lui Ștefan? Unde-i nasul? Ioi, zi. Uite-l pe Denis la poartă, du-te la el. Du-te la el. Uite-l pe Denis acolo la poartă. Du-te la el. Du-te, dă noroc cu el, du-te. O fugit. Na, ai văzut? Urechile unde-s? Acolo-s urechile. Părul? Unde-i părul tău? Du-te la Denis, du-te. Du-te la Denis. Du-te. Îl vezi? Ah! Haida! Haida! O, bal sus! Uite-l vezi? Wow! Wow, Ștefan! Dai un pus la Ștefan, dai un pus, dai un pus, hai, dai un pus, dai un pus! Pac!